Bună ziua! Sunt dr. Negru Andreea Roxana, medic specialist ortodonție și ortopedie dentofacială. Astăzi m-am decis să vă vorbesc câte ceva despre tratamentul cu alinere, respectiv tratamentul cu Invisalign. Deoarece în ultimul timp mulți pacienți care vin la consultații îmi cer informații despre acest tip de aparat, precizând că nu găsesc pe internet în română astfel de informații. Am decis să vă spun câte ceva ca și istoric cum a apărut acest aparat Invisalign. În anul 1997, două fete care nu erau medici stomatologi și nici studente la stomatologie, din dorința de a-și ușura tratamentul ortodontic, la acel moment au inventat acest sistem de îndreptare a dinților prin alinere. Anul următor, în 1998, a și fost aprobat de FDA, iar la noi în țară, în România, a apărut prima certificare pentru Invisalign în anul 2014. Certificare la care am participat și eu. De atunci, în fiecare an, se țin astfel de certificări pentru fiecare generație de medici specialiști ortodonți care doresc să aprofundeze tratamentul cu alinere. Eu consider ca și de click că acest aparat s-a făcut cunoscut în România, mai ales odată cu apariția pandemiei COVID-19, când oamenii au început să se teamă de a apela la orice serviciu medical, de a ieși în lume, de a veni la stomatolog, se dorea a se evita orice tratament de urgență posibil. Și atunci au încercat să apeleze la dispozitive medicale care nu necesită prezența continuă alături de stomatolog. Pentru aceasta au apelat la tratamentul cu alinere. Ca și material, acest aligner, sau gutieră în termeni românești, este un material Smart Track, este un poliuretan BPA free, față de materialul folosit la aparatele fixe, care pot să dea chiar alergii unor pacienți din cauza nichelului prezent în compoziția metalului. Aparatul tip gutieră tocmai poate fi indicat acestor pacienți alergici. Cui se adresează acest tip de tratament cu alinere? Ei bine, este disponibil acest tratament și pentru copii, și pentru adolescenți, și pentru adulți. Există varianta Invisalign First pentru copiii cu dentiție mixtă, care au încă dințișori de lapte pe arcadă. Pentru copii și adolescenți, aparatul Invisalign prezintă o caracteristică deosebită, în special pentru cei care au probleme de clasa a doua scheletală, și anume la care mandibula a rămas dezvoltată spre posterior, în spate, da, a rămas insuficient dezvoltată. Aparatul Invisalign are o caracteristică care se numește Mandibular Advancement. Da? Ajută la repoziționarea mandibulei spre anterior și la o creștere armonioasă a aparatului dentomaxilar. La adulți, spuneam că acest aparat se poate aplica și adulților. Bineînțeles că tratamentul este eficient, că am primit și astfel de întrebări dacă se mai poate îndrepta dantura la 40 de ani, la 50 de ani, sigur că da, se poate, doar că trebuie să ținem cont de caracteristicile materialului biologic la o vârstă înaintată. Firesc că la un tânăr tratamentul va merge mai rapid, iar la un adult va fi ușor mai încetinit, dar nu imposibil. Această particularitate este la fel și în tratamentul cu aparatele fixe. Cam acestea sunt informațiile pregătite pentru voi astăzi, generalitățile despre aparatul Invisalign, despre alinere în general, și vă aștept într-un alt episod să povestim mai mult despre el. Cu drag, sunt dr. Negru Andreea. Pentru mai multe informații mă găsiți pe ortodonție-bucurești.ro sau pe blogul de pe site. O zi bună, la revedere!